toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod de Cities Skylines. Cum să zic eu, orașul ăla vechi s-a dus de râpă. De ce? Vă întrebați de ce? Nu? Cred că da. Pentru că am uitat să dau așa pe ESC și de aici. Eu deci eu lăsasem jocul așa, mă dusesem pe YouTube, dar eu nu l-am oprit să nu se mai ducă, știți? Și oamenii îmi cereau căcaturi, cum să zic eu, n-aveau curent, n-aveau nu știu ce, nu știu de ce, nu știu de care. Știți, și eu lăsasem jocul, așa, nu-l oprisem așa, lăsasem așa și eu dădusem pe YouTube. Și am cam pierdut orașul. Că am început să pleacă lumea, pentru că am uitat să plece lumea. Pentru că am lăsat așa și ei cereau și eu nu eram acolo să le dau și au plecat. Și au renunțat și era un oraș mare. Dar acum orașul ăsta am jucat off-camera, l-am făcut eu. Am jucat eu pe că am vrut. Știți, și de-aia. Nu mai juc. Eu pescam prost, dar nu contează. Ce ziceam? Deci ăștia imediat le trebuie ceva lor. Deci imediat le trebuie ceva. Bun, cred că e de ajuns. Nu, da. Am jucat eu off-camera, am făcut eu orașul ăsta. Și am atâția. Și ăsta sper să nu-l pierd, orașul ăsta. Nu vreau să-l pierd pentru că o să fie tare. Și da. Pentru că sper că ăsta o să ajung departe la 70.000. de locuitori sau o grămadă. Vreau. Deci orașul ăsta, ăla l-am pierdut, v-am spus de ce. Și ăsta vreau să va fi orașul al timpurilor, va fi un oraș mare. Da? Așa că adică vreau orașul ăsta. Ăla a fost praf. Bine că și ăla era destul de bun, dar ăsta vreau să mă extins pe toată partea asta. Tot. De aici vreau să fie pulman de case. Orașul ăsta vreau să fie foarte mare. Abia aștept să-l fac uriaș. Iarăși, linie. Gata, îi dă capul meu. Păi da, se putea. Hai să băgăm viteză. Aparent nu avem pompieri. Nu oraș, ceea ce e bullshit. Te nu contează. Gata, am pus. Avem de asta doar una. Ia aici e cel mai important. Frate, avem doar de asta în partea aia. Ar trebui să facem ceva aici. Ba, 29. Sper să crească banii repede. Bun, gata, am început să se plângă, dar până nu arată o de-aia cu roșu, eu nu mă opresc. Bă, sper că așa nu prea au treabă. Bun, au apărut.
Bun, haideți să dăm aici la un 13%. Și am făcut banii de care îmi trebuia. Și acum pot să pun și o de asta aici. Așa, mersi că am prins și Boomtown. Am asta, ceea ce e bine. Și acum hai să punem și o de-asta aici. Hai să mai punem una de asta. Hai să punem încă una aici. Cea mai bună idee. Mi-am consumat... Bel! Nu pleca din orașul meu. Gata, vă construiți case. Nu mai vă plângeți. Hai, lume, veniți, construiți case, haideți. Hai să bag și puțin în viteză. Healthcare. What? What the... De ce sunt două unul lângă alta? Nici nu vreau să știu. Se pare că creștem cu 100 și ceva de oameni, ceea ce e bine. M-a speriat. Da. De asta o să trebuiască să punem undeva pe aici prin oraș. Se face coadă la intrare. Coadă la intrare. Pe când o să ajungem la 7000. Aici o să pun blocurile. Așa că hai să trag șoseaua până când o să pun eu blocurile. Și aici vor fi blocuri. Bine, că o să fie și pe partea, dar nu contează. Aici ar trebui să facem de-aia mai mare, dar văd că nu se face coadă. Ce ar deci? Hai de clădirea asta. Hai că au ajuns și ăștia. Ia cum îi cheamă pe ăștia. Cum îi cheamă? Fireman și Fireman. Păi spuneți-mi că vă 3 case. Pana mea că eu nu știam. Știți ce? Ar trebui să le mai punem parcuri. Da. Deci le trebuie Japanese Garden. Încă unul pe aici, încă unul pe aici și încă unul pe aici. Aveți Japanese Garden, va ajunge? Cred că da. Toată asta va fi plină de case. Nu ne trebuie de astea. Aici, ia. Ce pot să... N-am bani de nimic. Asta e tare. Cât costă cimitirul, ca să știu? V-am pus un cimitir. A murit cineva în casa asta. A dead person is waiting. Bă, citeam, nenorociților. Lasă-mă uit pe filmare. Sau, mai omor un oraș? Nu, din păcate. Ia, vreau să văd aici. Dar nu i-am pus un nume. Hai să-i punem... Max Town. Ei, nume. Population, asta știu. Workers. 1432 din 1533. Adults.
Avem 400 de copii în oraș și cresc. Acum scad, acum cresc, acum am 400 și ceva de copii în oraș. De aia de 14 ani. Mai sus de 14 ani, 14 ani, nu știu cum să zic. 900 în oraș. Eu lângă adulți 300. Și adulți avem 1300, avem mulți adulți. Și niciun bătrân nu avem în oraș, ceea ce e bine, nu avem niciun bătrân în oraș, ceea ce e bine. Că nu ne trebuie bătrâni în oraș, nu ne trebuie tânări. Nu avem nevoie de boi. Bun, ce vrei tu? Hai că îți spun. Hai să scot asta, că oricum n-are nicio importanță, că duce de acolo. Așa că m-ar fi la tine acasă. Așa că n-avem curent, da? Dumnezeu să vă ia. N-aveți că oricum n-aveam bani, deci asta nu mai contează. Deci începem de aici. Se duce pe aici. O ia pe aici. Încă o dată pe aici. Și aici. Nu, aici. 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 Se mă oprește puțin și aici. Și pe aici. Mai are o stație și acolo. Și aici. Aici. Și acum se face în conjur. Stai, nu. Bam. Bam. Face pe aici. Merge pe aici. Merge pe aici. Și acum se va opri aici, aici, aici. Și acum se va merge și pe aici și aici și va merge și pe străzile astea. După aceea se va întoarce aici. Și avem și o de asta. Hai să le mai punem industrie. Bă, dar ce stă ăștia? Ia stai să vedem cum stăm cu poluarea. 4%. Pentru că ia asta aici. Da, vedeți, tocmai de aia o să facem peste tot pe aici, că o să fie mai mare. O să măresc eu. Va fi... Așa. Va fi... Construiesc, construiesc. Va fi data. Așa. Și aici va fi mai multe. O să tragem o stradă și aici.
Hai să le și unim dacă tot. Hai să tragem și apă la ăștia. Și la ăștia o să le tragem apă. Dar eu o să construiesc aici. Ce? A, păi ăștia n-au curent pe. Că ăștia... Page up. Page down. Asta vom face pop, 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 pop. Mi-e place orașul până acum. Hai să scot și astea. Să mai trag o stradă aici. Ce v-a zis să vă duceți pe acolo, nu? Eu nu. Ce scoate strada asta și ce ude strada asta. Dar nu va mai fi că o să mă întorc după ce trag țeava asta și nu va mai fi, nu? Sau da? Da, se vede că se ude. Așa. Și încă o dată așa. Să mai tragem o stradă. Deci avem 1, 2, 3, 2 rânduri jumate și de case avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, da. Care erau jumate de de-aia. Hai să le mai punem de-astea. Și hai să le punem și o da. Official park. Hai să o punem, hai că tot n-aveți parcuri, hai să o punem aici. Ca să vină lumea. Taxes to high. Singurul om din oraș. Singura familie, da? Tu crezi că o să dau taxe mai mici pentru tine? Dacă ți-ai cumpărat o casă mare, îți dai seama că n-ai bani. Dacă ți-ai cumpărat casă, îți dai seama că n-ai bani pentru taxe să... Dar frate, ce treabă am eu, frate? Eu doar dau taxa pentru să plătești apa, curentul, gazele, toate astea. Nu e treaba mea. Dacă nu plătești, poți să pleci.
din oraș, mie nu-mi pasă. Dacă ți-ai cumpărat o casă luxoasă, o vilă mai, să zic mai pe românește. Nu-i vina mea că n-ai bani pentru taxe. Eu îți dau eu taxele mai mici pentru tine. Nu-ți dau mai puțin taxele, îți dau mai mici taxele pentru tine ca să-ți plătești apa și curentul. Nu poți să pleci din oraș, stai că te scot eu chiar. Hai să punem o de-asta, încă o de-asta și încă o de-asta. Și acum hai să tragem de aici până aici. Aceasta Original Wood Production. Original Wood Production. Pellet fuel LTD. Bun, nu contează. M-am încurcat. Iar știu ăștia la mă cu vila. Altul cu vilă, știi ce? Dar cât mă sunt taxele? În 13%, nu va ajunge, vrei să vă dau la 27%? Nenorociților! Ne mai trebuie o de asta pe aici, dar fac. Ne mai trebuie bani pentru o de asta care să o punem pe aici și încă una care să o punem pe aici. Dar cred că asta se va întâmpla în episodul următor. Dacă mai vreți episoade stai că am șutat. Din City Skylines, nu uitați să apăsați butonul like, să vă abonați și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!